Bă, Neanicușoare, ia zi, bă, tată, cum stau, mă, strategiile astea făcute pentru unii da și pentru alții nu? Bă, cum ați făcut, mă, voi strategii pentru Ucraina și pentru Moldova și le aveți puse la punct, dar pentru țara voastră nu ați făcut nimic, mă. Cum, bă, pentru țara voastră nu aveți, mă, nicio strategie, nimic, mă, nimic? Bă, peste 400.000 de copii dorm nemâncați, adorm nemâncați. Sunteți sănătoși la cap? Pentru ei, de ce nu aveți, mă, nicio strategie făcută? Ce au, mă, în plus copiii ucrainienilor să-i puteți ajuta atât de mult și copiii noștri? Nu! Băi, dacă nu sunteți în stare să faceți ceva pentru țara noastră, luați-vă de mână cu ucrainienii, cu moldovenii și plecați! Ați înțeles? Bătrânii ăia care nu au lemne, care nu au bani de medicamente, ce faceți, bă, cu ei? Copii cu probleme de sănătate, cu handicap, care le dați 500 de lei pe lună. De ce, mă, le dați decât atât? Ce au în minus copiii noștri, bătrânii noștri și familiile noastre nevoiașe față de familiile ucrainiene? Băi, țara voastră trebuie pusă pe primul loc! Ați înțeles? Pe primul loc! Nimeni nu trebuie să fie mai presus decât copiii voștri, bătrânii voștri și familiile voastre! Voi, dacă nu vă convine, v-am zis, luați-vă ucrainienii, luați-vă moldovenii și plecați, dracu, odată!